Intervențiile efectuate robotic au o precizie maximă, aș putea spune. În momentul de față putem spune că atingem perfecțiunea. Nu există o altă tehnologie care să ne ofere ceea ce ne oferă robotul chirurgical. Motivele pentru care chirurgia robotică este recomandată ca primă intenție în operațiile minim-invazive este dat de acuratețea actului chirurgical, acuratețe care este mult îmbunătățită prin calitatea vizualizării, prin lipsa tremurului, prin posibilitatea de a avea o imagine mărită și clară și de a pune în evidență structuri anatomice de mare finețe. Toate aceste aspecte asigură menajarea, protecția elementelor anatomice, să le zicem, nobile, ceea ce va duce în final la un rezultat funcțional foarte bun. Pacientul de astăzi a fost un pacient delicat. I-am propus încă de la consultație operația robotică, având în vedere volumul destul de mare al herniei inghinale. A fost o hernie încarcerată, având în sacul de hernie un organ intraperitoneal, în speță intestinul gros. Mai întâi, mulțumesc divinității că m-a trimis la echipa câștigătoare, da? Este echipa condusă de doctorul Radu. Mulțumesc doctorului Radu personal și colaborarea dintre om și tehnologie e foarte bine. Factorul uman, bineînțeles, e determinant, dar tehnologia e și ea cu un aport considerabil. Beneficiile pe care le resimte pacientul după chirurgia robotică sunt reprezentate de scăderea dramatică, drastică a riscurilor intraoperatorii. Mă refer aici la sângerare, mă refer la riscul de a leza structuri nervoase. Dacă vorbim despre evoluția postoperatorie imediată, pacientul operat minim-invaziv și mai ales robotic, cum este și pacientul de astăzi, va avea o stare generală foarte bună. După ce efectul anesteziei generale va fi dispărut complet, pacientul va putea să se miște, să se plimbe. Nivelul de durere pe care cei mai mulți pacienți îl reclamă este la nivel de ușor disconfort. După 24 de ore mă simt foarte bine, nu am nicio durere, ușoară jenă în zona inghinală, sunt pe picioare, totul a evoluat perfect.